Salutare lumea, eu sunt Sebi și astăzi mergem cu elicopterul. Mai exact, astăzi jucăm GTA San Andreas Multiplayer. Uitați că aici e Gate 1. Deci aici încarc și trebuie să descarc la Gate 2. Mă aștept la ceva mai lung. Deci, în episodul acesta am vrut să vorbesc despre ziua lui Eminescu, uitați-vă pe chat. Am vrut să vorbesc despre videoclipurile mele vechi și de ce le-am șters. Le-am șters pentru că acum mi-am dat și o seama că am microfon incorporat în laptop și că pot să filmez și eu cu microfonul. Până acum filmam așa fără microfon și na, să le șterg dacă tot e ca un fel de nou început. V-ați prins? Da, nici eu. La mulți ani, Mihai Eminescu. Ce oameni, bă. Să nu zic că e ceva greșit să faci asta, dar dacă o să pun pe pauză, să știți că intră cineva peste mine sau ceva gen. Să nu vă speriați că ați pierdut controlul. Din vina lui am luat o teză. Mai uitați-vă și pe chat pentru că este super chatul de la Samp. Cred că nu e niciun admin pe server. Stați puțin, admins. Bă, da, nu. Sau ăștia sunt toți admini, n-am nicio idee. Stați, admin. Uai, dă mai mult de mers. Ai filmat toate. Deci, da, am filmat cu tirul. O cursă de tir, tot așa la roleplay. Și am pus o pauză. Și am pus pauză. Și când am început iar să filmez, am păsat din greșeală pe F9 și s-a oprit filmarea. Cam asta e povestea jobului de tirist. Mai avem mult, stați puțin că pun o pauză mai pe mapă. Adică nu pun, lăsați, că poate îmi cade elicopterul și gata și cu video-ul ăsta. Uitați aici, trebuie să opresc. Hai că n-a fost așa rău. Nici nu mă așteptam să fie rău. Na. Poate voi vă așteptați că doar e canalul meu. Să oprim așa la fix. Uai, sper că nu dau unul. Nu dau altă, dar cred că ar exploda și ar fi gata și video-ul meu, cum v-am spus. Ai, mă, serios. În sfârșit. Bun, descarcă Passengers. Și că m-a tocat acest episod, eu am fost Sebi, adică eu am fost pilot. Uitați-vă ce frumos sunt. Am tocat acest episod, serverul e România, București, Tracking, parcă. Da. Dacă vreți să jucați și voi, nu o să vă las în descriere. România Star Tracking, o să vă las în descriere. Și dacă vreți, contactați-mă pe Skype, care e tot în descriere. Și filmăm împreună, dar nu prea cred. Deci cam atât acest episod, eu am fost Sebi.